și ale vieții lucrurești. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Iată, după o săptămână de lumină, în praznicul sărbătorii învierii, avem ocazia să întâlnim o nouă sărbătoare legată de strălucirile soarelui, de curățirile cerului, de înțelepciunea heruvimilor și a serafimilor. Sărbătoarea Maicii Domnului, numită și sărbătoarea izvorului tămăduirii. Și nu întâmplător, dacă ne cercetăm adânc prin tainele Bisericii, vom vedea așa. În postul Sfintei Marii, întâlnim schimbarea la față. Deci, iată, vine Fiul lângă Maică. În postul nașterii Mântuitorului, Fiul lângă Maică. Deci, nașterea Domnului. De data aceasta, în postul mare, în postul pătimirii Mântuitorului, ce întâlnim? Maica lângă Fiul. Deci, din nou pun accent pe același lucru și vă aduc aminte că cei din Biserica Ortodoxă drept măritoare îl pot recunoaște pe Iisus Hristos, cel adevărat și înviat, la jertfa crucii și a învierii, prin faptul că este nedespărțit de Sfânta sa Maică, atât în iconografia bizantină, atât în lucrarea divino-umană în lume, atât în întâlnirea noastră cu El în Sfintele și Dumnezeștile rugăciuni. Dacă Luca și Cleopa l-au întâlnit la frângerea pâinii, care este sublimul liturghiei ortodoxe pe care noi o împărtășim ori de câte ori venim și ați venit și astăzi, deși este zi normală, o mână de credincioși ca să fim împreună la sărbătorirea Sfintei Jerfe, iată că alături de Sfânta Fecioară Maria, astăzi stau și puterile cerești, adică harurile Duhului Sfânt, care au umplut-o de harul deja încă de când Fecioara Maria a hotărât să fie mireasa Tatălui și a spus să-mi fie mie după cuvântul tău. Acest cuvânt minunat, să-mi fie mie după cuvântul tău, a făcut-o nemuritoare și veșnică, și când spun nemuritoare și veșnică, mă refer la troparul care spune mutatul de la viață fiind Maica Vieții, și mă refer la un tropar pe care vi-l citesc acum și mi-a plăcut cel mai mult din tot canonul izvorului tămăduirii. Scoateți bolnavilor din izvor tămăduiri, că Preacurata face să curgă din izvorul dumnezeiesc îndulcirea cea adevărată, izvorând cu adevărat torentul desfătării. Pentru aceasta să ne adăpăm cu toții, cu credință, din șuvoaiele cele îmbelșugate. Și am pus accentul exact pe ceea ce se cere astăzi la această sărbătoare. Deci Maica Domnului este izvorul milostivirii alături de Dumnezeu, pentru că mult pot rugăciunile Maicii la îmblânzirea Stăpânului. Maica Domnului este cea care îmblânzește pe Iisus Hristos pentru iertarea păcatelor și dezlegarea păcatelor noastre și ea este cea care ne dă nouă tămăduire, după cum spune și în Paraclis, pentru cele multe păcate se bolnăvește trupul și slăbește sufletul. Așa că în momentul în care cele mai sofisticate laboratoare de analiză medicală ne arată că o boală este incurabilă și netratabilă, alergăm urgent spre taina Sfântului Maslu și către rugăciunile la Născătoare de Dumnezeu și cu deosebire mai mult astăzi, când Maica Domnului stă ca o lumină în sfeșnic, ca o lumânare înaintea lui Dumnezeu, arătând că este cea care mijlocește pentru neamul omenesc. În Evanghelia care s-a citit astăzi, dacă ați fost atenți, s-a pus accentul pe patru lucruri și am ascultat-o cu deosebită atenție, că Hristos s-a hotărât într-o zi de dimineață, ca oricare alta de lucru, că așa este Dumnezeu, se scoală de dimineață și până seara rezolvă multe, și a intrat în templu. În momentul în care a intrat în templu, a văzut că lumea a stricat dogma și a pus accent pe tradiție. Și le-a explicat. Aici degeaba vindeți porumbei, degeaba schimbați arginții pe dinari și așa mai departe. Un fel de casă de schimb valutar pentru plătit acele datorii față de Sinedriu și față de legea Vechiului Testament. Și erau ca un fel de colportori care stăteau la ușa bisericii sau în pridvorul bisericii și era mai importantă negustoria lor decât curățirea păcătoșilor în sine. Ei, a îndrăznit să iau un bici, spune cu ștreanguri, asta este semnul puterii, adică semnul disciplinii, a supărării, a mâhnirii peste măsură,
le-a răsturnat mesele și le-a spus ieșiți afară, iar ei au întrebat, foarte indignați, cu ce putere faci tu aceasta? Cine ți-a îngăduit? De unde ai tu scris sau vestit că trebuie să faci aceasta? Și Mântuitorul le-a explicat că problema administrativă a unui locaș de cult ține de problema personală a locului respectiv. Dar locașul de cult are trei lucruri care sunt neschimbabile și veșnice și duhovnicești. Casa Tatălui meu, casă de rugăciune, se va chema. Deci atât, noi am stat astăzi și am ascultat Sfânta Liturghie. 2. Cine nu mă mărturisește înaintea oamenilor, nici eu nu voi mărturisi în fața Tatălui cu Sfinții Îngeri, deci trebuie să avem credința mărturisitoare, să nu fim un fel de mici viermișori de mătase, care se bucură de binecuvântarea libertății pe care o avem, că nu ne deranjează nimeni, nu te oprește să tragi clopotul, toaca, să-ți faci cruce, să te rogi, să ai șaslov, să ai candil, să ai psaltire, dar tu să stai comod în pat la televizor și să uiți că într-o zi de sărbătoare ar trebui să mai fii și pe la Sfânta Liturghie. Iar în cel de-al treilea lucru și în cel din urmă, tot Mântuitorul a vorbit de credință. Ce este credința în fapt și de drept? Credința nu înseamnă înveșmântarea în negru, nu înseamnă poale până la pământ, credința nu înseamnă broboadă în cap până pe ochi, credința nu înseamnă fața smolită sau așa zisa îmbrăcăminte ortodoxă. Credința înseamnă bunul simț. Credința înseamnă să ai măsura cuvinței, credința înseamnă să ai măsura smereniei, credința înseamnă să ai nădejdea curată în tine că Dumnezeu poate rezolva orice atunci când te rogi. Și aici vă fac încă o dată afirmația că am avut ocazia să văd și am văzut de mii de ori cum oameni simpli care odată deschid ușa bisericii și primesc o rugăciune și o fac, a doua zi lucrul lor s-a rezolvat și unii care au reușit să-și scoată chiar carte de muncă la ușa bisericii, dar n-au reușit să rezolve probleme pentru că răutatea inimii noastre nu permite harului să penetreze inima zdrobită și nici nu permite lui Dumnezeu să se sălășulească în sufletul nostru. Deci Dumnezeu nu este un călău sau un tiran care stă cu barda și așteaptă pedepsirea unuia sau altuia sau rezolvarea problemei unuia sau altuia, dar este în același timp un finuț și un delicat care abia așteaptă să faci primul pas spre el, ca el să facă 10 spre tine. În vremea lui Leon cel Mare s-a petrecut exact așinșderea, cum am spus până acum. Un simplu mirean Machele s-a apropiat cu un orb pe care îl conducea pe o cărare și orbul i-a spus, mie sete. Din pronie divină. A intrat prin stufărișul pădurii respective să caute apă, n-a găsit, dar a auzit o voce. Nu te chinui, Leone, apa este aici aproape, fiindcă numele l-a primit de la Maica Domnului. Și-a dat de un izvor puțin mălos și a spus, nu-ți fie frică, ia acea apă tulbure și dă-i orbului să se spele și să bea. Și s-a făcut sănătos. Și în felul acesta s-a zidit o biserică care mai târziu a fost din nou refăcută de 2 ori, se numește Biserica Izvorului Tămăduirii, dar nu aceasta este esența istorică, ci esența istorică este că de-a lungul vremii s-au consemnat foarte multe vindecări pe care noi astăzi nu le mai avem în Biserica Izvorului Tămăduirii. Le avem în taina Sfântului Maslu. Deci ați văzut de fiecare dată când se face Sfântul Maslu, depinde și de program și de aglomerație, întâi se face nițica gheazmă. De ce? Pentru că la aghiazmă, dacă v-ați uitat vreodată și poate vă și plictisiți când ascultați slujba, este canonul Maicii Domnului. Și nu întâmplător este pus la aghiazmă canonul care o laudă pe Maica Domnului. De ce? Ca ea să vină cu harurile miraculoase primite, bucură-te cea plină de dar, și să sfințească acea picătură de apă pe care noi o vom bea sau o vom înghiți. Și în Molit Felnic scrie, cine o ia cu credință și cu tărie de suflet, ea poate fi vindecătoare și curățitoare. Și așa se explică că și în istorioara de la Sinaxar am citit, Justinian s-a vindecat de boală, soția lui s-a vindecat de idropic, adică ce numim noi ciroza umedă, un alt împărat s-a vindecat de asp, niște călugări s-au vindecat de boli din acestea leproase, deci se vede că fiecăruia după credința lui îi este de folos. Maica Domnului, în primul și în primul rând, este vindecătoare și izbăvitoare prin ceea ce se spune în Acatistul Acoperământului. Bucură-te ce ții în brațele tale pe cei părăsiți de doctor. Cancerele, bolile acute, bolile grave, bolile cronice,
Toate care nu-și găsesc explicația într-o analiză medicală făcută pe bază de indicatori, se pot rezolva pe bază de Sfântul Maslu și se pot rezolva pe bază de rugăciune. Rugăciunile care se fac către Maica Domnului sunt simple. Și am să vă explic cu o simplă istorioară cât de simple sunt, cât de mari sunt și cât de ușor se pot face și am încheiat. Un preot foarte sporit s-a rugat mult la Maica Domnului, la icoana Făcătoare de Minuni și a zis așa: Maica Domnului, zice, mi-aș dori să te văd odată în toată slava și frumusețea ta, să mă bucur sufletește. Și i s-a spus un glas: ceri cam mult și s-ar putea să primești o pedeapsă. Nu o contează, suport pedeapsa. Și când i s-a arătat Maica Domnului în strălucire cu omofor, a rămas orb din ochi. Toți s-au întristat și au zis: ia că ce a trebuit lui ăsta să ceară. Dar el, dacă a văzut așa, a început să se roage și a zis: știi ce, Maica Domnului? Măcar de-aș rămâne orb de amândoi, dar măcar să te mai văd odată. Și Maica Domnului, văzându-i îndrăzneala, când s-a arătat a doua oară la binecuvântat și a căpătat vederea și la ochiul celălalt. Deci iată cât de mare este îndrăzneala către Maica Domnului. Un alt călugăraș prost într-o mănăstire și fără prea multă știință de carte, n-avea el tip treabă cu tipicul, cu ceaslovul, cu psaltirea, a venit în mănăstire și starțul i-a spus: ascultarea ta este pe la lucrările de obște. Mături, faci curat, speli toaletele, grijești de arhondarii, când mături o grada, privești grădina, vezi-ți de mântuire. Când auzi că trage cloptul la biserică, ești prezent. Și el venea de fiecare dată la biserică și stătea acolo într-un colț și spunea: bucură-te, Marie! Bucură-te, cea plină de dar, Domnul este cu tine! Și azi, așa, mâine, așa, într-o zi, a venit vremea să-și dea sorocul, sfârșitul. L-au îngropat și pe mormântul lui a ieșit un crin frumos și pe fiecare petală scria: bucură-te, Marie! Și a zis starțul: mă, ăsta-i mare semn. Și au desfăcut ușor mormântul și l-au găsit cu sfinte moaște, cu crinul răsărit din inimă. Iată puterea și harul Maicii Domnului pentru simplitatea rugăciunii. Nu acatiste pe de rost, nu ceaslovul pe de rost, nu paraclise pe de rost, pentru că Maica Domnului nu e o păgână, dar are nevoie de laude idolată. Maica Domnului vrea inimă înfrântă și smerită și curată. Și ultima, care iarăși mi s-a părut mie frumoasă și simplă, nu o complic, ca să vezi că Maica Domnului este într-același timp și mângâietoare, dar este și mustrătoare, tot așa din Vețile Sfinților, un lucru superb, un oarecare negustor plin de bani, bolnav fiind, a zis așa: aveți corabia mea la dispoziție, aveți galbenii, aveți toată averea mea, mă duceți la izvorul Maicii Domnului, că am auzit și eu de el, de acest izvor al tămăduirii, că vreau să mă fac sănătos. Și slugile au întrebat: stăpâne, ești cam pe moarte, s-a finalizat cu dumneata. Nu contează, și mort să mă duceți la izvor și să mă udați cu apă. A murit între timp pe drum și după 3-4 zile, în momentul când au ajuns la izvor, corăbierul principal a râs și a spus: ăsta e un nebun, ce mai faci cu un cadavru? Băi, eu respect voia stăpânului meu. Ne-a lăsat averi, ne-a lăsat bogăție, ne-a rugat să-l aducem până aici și să-l udăm cu apă. Ce mor dacă îi turna pe el o găleată de apă din izvor? Și când a turnat în semnul treimii de 3 ori, s-a sculat și a înviat și a spus: cu adevărat, aici este Maica Domnului. Deci vezi, lucruri concrete și nu povești prelungite și îndulcite. Și pentru călugări una și mai frumoasă, într-o obște monahală, era un călugăr sporit și el vedea în fiecare seară cum Maica Domnului la slujba utrenie ștergea pe frunte pe cei care s-au ostenit în timpul zilei. A venit la mănăstire și un mic parazit, fecior de asta de boier, mai simandicos. Și nu prea le avea. Mai mult la chilie, mai mult la odihnă, mai mult la aer, mai mult în parc, mai mult la citit o carte. Și starețul i-a spus într-o zi: nu te văd bine, frate, zice, tu nu ești pe o rânduială tocmai ortodoxă. Ai grijă ce faci, să nu o superi pe Maica Domnului. Și s-a rânduit de către călugărul sporit, care făcea rugăciuni pentru îmbunătățirea lui, să-i se arate într-o seară Maica Domnului și să-i spună: pe tine nu pot să te șterg cu omoforul, tu n-ai trudit, frații au trudit. Și din clipa aceea și-a schimbat caracterul și a devenit om serios și muncitor și stăruitor în cele mănăstirești. La Sfântul Munte, o întâmplare finală repetată acum recent din secolul XIX,
cum erau sărbătorile hramului și se mergea spre mănăstiri cu măgarul, cu mulariu și el are așa ca un fel de șape el și nu un caleci tip soldat, ci mergi ca și cum ai sta pe un scaun, se ducea și un episcop. Un călugăr trăgea un sac cu pesmeț, un călugăr trăgea un sac cu hrană, un călugăr ducea un alt bagaj greu de la vapor și în vârful dealului, hop, s-arată Maica Domnului. Toți călugării s-au apropiat de Maica Domnului să le șteargă fața după osteniala și sudoarea pe care au făcut-o urcând pe ptiș muntele și a venit și arhiereu și Maica Domnului a spus, nu adă măgarul, că el s-a trudit, tu nu te-ai trudit. Deci, vedeți, ea nu caută la rang sau la putere, ci caută la inimă. Facă Dumnezeu fiecare soră din această biserică, frate și creștin în Domnul, să aibă puțină osteneală către Maica Domnului, ca să primească cuvântul dumnezeesc al Fiului Său, care spune, slugă bună și credincioasă, peste puține te-am pus și ai fost vrednică, peste multe te voi pune. Amin. Să trăiți,